ziua! Bine v-am regăsit! Astăzi vom prepara o ciorbă de miel. Pentru această rețetă ne trebuie 1 kg de carne de miel cu os, 3 cepe tocate fin, 2 morcovi tocați în cubulețe, o bucată de rădăcină de pătrunjel cubulețe, o bucată de rădăcină de țelină cubulețe, un ardei capia verde tăiat în cubulețe, un ardei capia roșu tăiat în cubulețe, 500 de ml de suc de roșii, 500 de ml de borș, 2 linguri cu fidea, o legătură de leuștean tocat, piper și sare. Punem carnea la fiert în 2 litri cu apă rece. O lăsăm până ce este aproape gata. Când spuma a început să apară, o îndepărtăm și repetăm procedeul ori de câte ori este nevoie. Când spuma nu se mai formează, acoperim oala cu un capac pentru a grăbi procesul de fierbere. Când carnea este aproape fiartă, la mine a durat cam o oră și jumătate, adăugăm legumele, ceapa, morcovul, rădăcina de pătrunjel, rădăcina de țelină și ardeiul. Acoperim și lăsăm totul să fiarbă cam 30 de minute. În timpul fierberii adăugăm sare și piper. Amestecăm, acoperim cu capac și lăsăm să fiarbă în continuare. Când legumele și carnea sunt fierte, adăugăm sucul de roșii. Amestecăm și mai lăsăm să fiarbă 10 minute. Acum adăugăm borșul. Amestecăm puțin și dacă vrem putem să mai punem puțină apă. Cam mai scăzut la fiert. Mai lăsăm să fiarbă pentru 5 minute. După cele 5 minute adăugăm și fideaua și mai lăsăm să fiarbă 5 minute. Apoi punem leușteanul, închidem focul, acoperim cu capac și mai lăsăm pentru 10 minute să se răcorească, apoi putem servi. Vă mulțumesc că ați petrecut timpul cu mine descoperind rețete delicioase. Dacă v-a plăcut experiența și doriți să fiți la curent cu noi preparate, vă invit să vă abonați la canalul meu. Pentru mai multe rețete gustoase și idei culinare, ne revedem curând. Vă doresc o zi plină de savoare și bucurii culinare.